Teatrul și opera sunt la modă doar în București. Aici oamenii stau ore în șir la coadă ca să prindă un bilet la spectacol. Piesele de teatru sunt atât de căutate încât locurile se ocupă cu cel puțin o lună înainte. În schimb, în marile orașe, sălile de spectacol sunt pline doar dacă pe scenă urcă actori cunoscuți. La Teatrul Național din București, biletele la spectacole se vând doar sâmbătă. Casa se deschide abia la 10, dar la 9 deja aproape 100 de oameni așteaptă răbdători. Știu că biletele se termină repede, așa că preferă să aștepte la coadă numai să fie sigur că au loc asigurat la piesa dorită. Cât a stat în la coadă? O oră jumătate. Nu este mult? Este foarte mult, dar merită. Dacă vrem să vedem un spectacol, stăm și la coadă. Pentru un spectacol bun, pentru actorii care mai sunt pe aici. Atât de căutate sunt piesele că biletele se vând cu săptămâni înainte ca spectacolul să fie pus în scenă. Nu știu dacă voi mai prinde pe data respectivă, dar eu sper totuși. Încerc să-l văd de un an de zile. Am fost sâmbătă trecută, la 2, și nu mai erau bilete. La Teatrul de Comedie, cele 50 de bilete puse la vânzare pe internet se dau cu o lună înainte ca actorii să urce pe scenă. Pentru restul locurilor este aceeași coadă ca la Teatrul Național. Jucăm 90% din cazuri cu casa închisă. Ne vin foarte mulți tineri. Foarte mulți tineri, studenți, de toate categoriile sociale. Teatrul de operetă are cele mai scumpe bilete. 120 de lei costă intrarea la spectacol. Chiar și așa se vând la fel de repede ca la teatru, unde un loc în sală costă cel mult 60 de lei. Însă, odată intrați în sală, spectatorii au parte de un tratament regesc. Spectatorul primește un pahar de șampanie, icre roșii, stă la masă, ascultă șansonete, vede momente dansante ce amintesc de Parisul interbelic. La Teatrul Notara, sălile pline sunt date de titlurile pieselor care se joacă în stagiune. La spectacolele foarte bune, e avalanșa cea mai mare de public, ceea ce înseamnă că publicul de teatru gândește corect. În țară însă doar numele actorilor mari reușesc să vândă toate biletele. Așa se întâmplă, de exemplu, la Sibiu. Totuși se vând mai multe bilete ca în alți ani. Pentru spectacolul din seara asta mi-am făcut rezervare cu câteva săptămâni înainte. Avem o încasare cu 43,84% mai bună decât aceeași perioadă anului trecut. Și la Timișoara sălile sunt mai pline ca în anii trecuți, dar nu la toate spectacolele. În general aici jucăm cu casa închisă. Spectacolele sunt așteptate. La teatrele din capitală, prețul biletului la un spectacol variază între 35 și 60 de lei. În țară sunt ceva mai ieftine, ajung la cel mult 40 de lei.